my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. Salutări lume și bine v-am găsit la un primul episod de Hide and Seek alături de Ionuț. Zici ceva? Eu. Și Adi. Zi vă știu ceva. Zice? Hai că pe harta nu știu care, că n-am văzut ce s-a votat. Și poate câștigăm, poate murim, sperăm să nu. Scara, am găsit scara. Ești Care e banat? prostul scara să e? Madran, cine e prostul? Hai că începe. 19 secunde, mai puțin. Bă, aș vrea să fiu ori un bookshelf, nu știu, ori un de la un... Un flower pot. Ăla e cel mai... Dacă e pe un L-am găsit pe Sebi, salut Sebi, care joacă cu ăștia, cu cum îl cheamă? Bă, să luăm repede contul de Sebi ăsta care are... Gata, a intrat. Eu sunt lemn. Și eu tot așa. Nu vă zic. Eu sunt Ce lemn. am zis? Bă, tu ești lemnul ăsta care merge în fața acum pe un drum? Nu? Nu. Ah, Care ești, mă? Tu. eu sunt lemn. Vino la spawn, că sunt lemn acolo la spawn. Vede. Hai că vin. De-abia... Cu 7 secunde, bă. Haide, bă, ăsta sunt eu, hai. Tu fugi acum acolo, nu? Nu știu să mă ascund. Hai să vedem. Intru aici. Mă bag Eu aici. gata, Hai că vin și eu. Direct, mă aleargă doi seekeri. Un seeker mă aleargă. Unde intra, bă? Mă aleargă seekerul, fraierii. Fugi, bă. Nu aici. Gata, știu unde să mă pun. Nu știu. Eu gata, mi-am găsit. Înțeleg că mai sunt. Nu mai sunt solid bloc. Hai, vine un seeker. M-a depistat unul. Am închis ușa, am fugit de el. Mă aleargă, bă! Eu bă, tu zici vin spre mine. Mă, lângă mine a trecut o groază. Mamă, cât a trecut pe lângă mine, bă, și eu încă nu-s mort. Eu stau pe loc. Fă-mă Și eu lemn, sunt cel fă-mă mai lemn, bine, Aline, tu ai intrat în clădirea asta de aici? De la spawn, în dreapta la spawn? O să fiu lemn, stai. Și... Gata. Sunt solid bloc. Și eu sunt solid, eu sunt pe aici, pe afară, între lemnurile astea. Bă, vine unul. A depistat dracu. M-a mort. Gata, Bă, nu să mă mai scot. zic unde sunt, gata. Nu te poți să nu fie că ăștia, mă. Gata, mi-a dat sabia, aia Aline la care te beau pe mine. Nu te văd. Bine, măcar să mă vezi. Unde ești, bă? Ești între lemnele astea pe aici? Nu? Nu, eu am ieșit, eu sunt seeker acum. Mai sunt hider. Aline, pleacă de aici, pleacă. Bine că nu mă vede Aline, sunt pe... Bă, ești aici între lemnele astea lângă spawn? Nu? Eu nu-s lemn măcar, asta e bine de mine. Nu știu de ce ești. Am găsit unul. Am găsit un crafting table. Și o piatră. Sunt ceva șmecheri, eu. Uite și mă bate ăsta. Am bătut Valine, bă, piatră. nu da, bă. Te prind? Nu scap de mine. Lasă-mă, bă, Valine, bă, lasă-mă, bă, nu fi rău. Eu joc cu câte FPS-uri ai Aline? Eu 44, 50 variază. 13, 15, De 12. fapt 50 de FPS-uri am, cam așa. Văd un crafting table ca prost, bă, mă, ăsta, dai, pleacă. Ce fugi ăsta, dracu, Bă, vedeți că e un... Iată. Aline, vină înapoi, vină în spate, că vezi că e crafting table ăsta. Te-am prins? Mersi. Valine, bă, nu mai da, bă. Hai, bă. L-am omorât, aha. A sărit fix pe mine, mâncați. Bă, pleacă, bate. Pleacă mai aici. A intrat fix pe mine, mă. Ai murit? Nu, a intrat fix pe mine. Hai, bine, vin acolo la tine. Îl văd. L-am văzut pe prost, ăla încolo s-a dus. Nu, Nici nu. pisică-i. Cred că e pisică. Dar care ești? Eu ți-am zis că nu zic la nimeni ce sunt. Bă, următorul meci mai că la nimeni ce sunt. Ei, nu? Văd un prost care îmi dă pe aici. Mamă, cât ce pe mâncate și... Bă, fut eu în ăsta de hambar și nu-l omoară nimeni, mă. Dar unde ești? În ce parte ești? Nu zici? Zi, în sud, în nord. Păi, stai să văd ce scrie. Unde scrie? În vest, est, ai, unde scrie asta? La care? La FUC, la LC, la LC, la USC? La F. Sunt sud. Valine, bă. Hai, bă, hai după ăsta în sud.
Sud, unde-i mă sud? A, uite ce mă. Aici, în față. Aoleu! Aia, Aline, bă, zâd aici, zâd, că te mor, bă, că te n-ați nu, dar precen, nu, dar precen, nu lua. Precen, așa, mă, Unde ești, mă? nu știu. Precen, mă, pleacă aici. O să nu spui că ești acolo. Precen, Ești acolo în apa aia? nu știu. Te văd, îl luăm pe unul, dar nu zic. Bă, pleacă de aici, pleacă! Bă, era șmecher să dea frunză, câștig, stă numai. Bă, nu! M-a lovit unul, m-a lovit! Frece, mă! M-a luat prostul, m-a luat în spate. M-a omorât hoțul, m-a omorât prostul. Aha, n-ai câștigat, na. M-a Bine, omorât, bă, au la câștig- dracu, dar m-a găsit, bă, putul în urmă. Au câștigat, dar n-ai câștigat. Ultimele secunde m-a găsit. Ai câștigat. Gata. Unde sunteți voi? Da, Aici. Am văzut pe unul, stai că am văzut pe unul, stai că îl omoară unul. ia mă să vedem. Unde o fi... A terminat. Cum? Bai, dacă bă, și-au Dar tu câștigat ce ăștia. erai, mă? Ce erai? Că nu ne-ai zis. Loc, bucată de lemne prelucrat. Și eu tot la fel am fost. Și ăsta tot la fel. Eu am fost de la... A, da, și eu Haide, dă nou încă unul, haide, tot pare în asta. Stai mă. Ai Tot pe bun, 13, pe am 13. Da, cam atât cu primul episod, ne revedem cu al doilea. Spate, mă, în spate. Uite, Și stânga, am stânga, revenit stânga. cu episodul 2 din Hide and Seek. Poate acum reușim să Taci, facem ceva. taci. Poate câștigăm, Taci, poate. taci, Dar la trecută n-am Taci. putut să fac nimic. taci, Hai mă. taci. Dacă nu-l pui pe YouTube, te omor. S-a schimbat tot. Nu mai filmez cu nimeni, filmez singur. Sau de pe fundal e o voce proastă care e filmată și pus așa random pe calculator. Ca un prost. Da. A, ăsta, Maline, care vorbește. Și altul, prostul de Maramureș, Ăla sunt din Maramureș. atunci de Mureș. Nu ești din Mureș. Era să zic eu de undeva. Dar așa, Aline, vrei să te copierai la episod? De ce mă? Ce sunt? Un bookshelf. Și eu Perfect. tot la Oh, perfect, ce sunt eu! Tu ești powerful lot. Mă, powerful lot, auzi? Da, mă, tu ești ghiveci. Maline, ești aici, bă? Ăsta ești. Dacă am eu ghiveci, Este un nu bookshel mă care am găsesc. intrat într-o cameră aici. Aici, unde sunt fârnalele. Aline, vă văd proștilor! Ce mai zici, mă? El e flower pot, bă. Nu Hai, sunt. bă, hai încoace, mă. Hai că vine ăla, bă. Stai că m-aș lega bookshelf-ul. Gata. Ăla-i. M-am văzut unde sunteți. Aici. Aici e Uitați-vă bookshelf. cine a murit în... Uitați-vă cine a Ne murit. prinde ăsta și ne bate. Ne-a bătut. V-a omorât deja? Nu, pe mine nu. Pe Alea tine, te unde omor. te omor pe tine, filial drept? Nu m-a omorât. Și tu ce ești am matcat ton ăsta? Ce? Dar și ce caz aici matcat ton ăsta? Am fugit de acolo. Baline, tu ai murit? E sică Nu. să te drecu. Stai. Stai că Și... pare, stai că-l șunge, Alin. Mod Gata. drept. Mod Bă, drept, dacă mă Alin. bate, dacă dai mine te bat. Nu dau, mă. Nu tu mă ăla să dea. Ah. Nu e aici, nu e aici. Ce-o treabă să audem așa? Nu de la mine. A, se aude pupul ăla de câte ori dai. Mai interesant. Tu ești bookshelf. Direct, bă, bookshelf-ul mă duc. Hai, că... Hai, Aline, unde ai fugit, copilaș? Tu ai Bă, murit, mă? Dacă Ce? dai, te bat. Ai murit? De? Uite-l, bă, uite-l, am orfun. Prostul s-a gândit să dea aceea la noi. Unde ești, Baline, bă? Pe aici, undeva. Ești... Baline, A, N-am murit de-al drept, dacă găsesc eu, nu mă las până în lungă. e sus sau la etaj? Hai că a zis, e sus sau la etaj. Ai zis-o pe tată, pe la parter. Sunt în... cum să zice, sunt acolo în beci. Stau în beci, asta. A, gata, știu unde ești.
Mă duc fix în beci. Uite câte bookshelf-uri aici. Ia uite ce se mișcă. Cine e ăsta? Trebuie să-l bat toate bookshelf-urile astea aici. Are niciunul. Unde e bookshelf? Zici-mi unde e bookshelf. La etaj. Să mor tu. Aline? Nu m-a ascult acolo, bă. Eram, unde erau multe bookshelf-uri, am plecat, m-am dus în dreapta, că am ieșit afară. M-am bazat. Bine, bă, dar știi că tu ești deștept la faza asta? L-am găsit pe unul, l-am găsit pe unul. Valine, ești aici? Sau doar Am degeaba? murit un flower pod. Ești aici, Valine? Da, mă, da. L-am văzut pe Adi, era pe jos pe acolo, a ridicat un flower pot. Eu alergam pe flower... Serios, mă? Gata, începe. Nu e pe aici, nu e... Aici nu e. Da, nu e aici. Hai, Aline, Aline, unde ești, Aline, că mă? Stai că l-au pe Aline. Am fugit în dreapta, a zis, mă după buc. Cred că știu unde ești, Aline, dacă zici că aici cred că ești. Unde sunteți, mă? Eu îl caut pe Aline, că e bucșă. Unde? Pe unde apuc? Valine, ești la etaj? Nu mai e pe aici. Minge, dă-l dreapta, că minge. Bă, dar chiar pumpkin ceva, cineva e ceva? Pumpkin ceva? Era un pumpkin pe aici, când am fost pe jos, mergeam și n-am văzut pe unul care cobora pe niște scări. Bă, nu câștigăm. Noi nu câștigăm, suntem proști. Suntem buți. Mai sunt 7, mă, ne să-i batem. Păi batem și eu nu găsesc pe Aline. Aline, tu ai zis că ești bucșer, nu? Și ai zis să te duci jos. Hai, cu Aline, Aline. Și pot să mă ascund undeva unde nu sunt bookshelf-uri. Păi dacă ești bucșer, Nu contează, pot să mă ascund undeva unde... Țeapă, fraierilor! ce mă? Prindeți-mă dacă puteți. Unde e jos? Eu fug pe aici, în 5 Te-am văzut, te-am văzut. Ia doar Valine. Uite, dar nu mai am lag să moară Chicu și nu pot să mor. Gata, am Ai, câștigat. du-te drept, Aline. Ăsta ești tu care fugi pe afară. Țeapă maximă, v-am dat. Deci a trecut pe lângă mine de 4-5 ori. Eram Unde erai în camera aia cu... Eram în camera aia cu bookshelf-uri la etaj unde eram în colț acolo și ați dat pe lângă mine cu sapia de 4 ori când ați trecut. Hai iar pe arena asta, hai pe... Aoleu. Hai pe Și alta ne ca să întoarcem te pe episodul reseteze. 3 și ultimul din Zic, nu, ia zi. Hide and Seek, da. Am revenit cu episodul 3 din Hide and Seek. Uite-l pe nuci, uite-l pe nuci, uite-l pe nuci. Haide să vedem, poate câștigăm. Am reușit să câștigăm a doua rundă. Prima a fost un fail major, da, merge. Le-am dat țeapă la amândoi, săraci, mi-a fost milă de ei. Asta e. Mila pe milă să plătește. Mă... Mă, ce Și- Mamă, ce sunt... Ce? Sunteți bucșeri, făi, dați-mă dracu. Eu nu-s bookshelf. Pentru că și tu ești bookshelf, hă? Nu. Oh, nu rău i-a zi. 12 secunde. Unde să mă ascund? Unde să mă ascund? Uite, să mă ascund. M-am ascuns deja eu. Pleacă de aici, Aline! Aline, pleacă de aici! Pleacă din camera asta, că mor! Știu unde. Dacă l-ai Aici. Ai, cine bate asta? Aline, tu pleci de aici, că te omor. Că te-ai pus fix în camera mea. Uite, perfect. Aici stau. Ia uite, perfect. Papi, tu ești acolo unde e enchanting-ul? Care e șană? E un enchantment table aici. Cred că. Nu. A, Nu mă găsiți voi pe mine. Mamă, e un flower pot. Ha, n-am avut noroc ăsta niciodată. stai, tu ești bookshelf cumva? Nu. Ba da, bookshelf ești. Ce de ce ești? Tu bucșe. Stai, ești în camera cu enchantment table? Nu.
A, Nu știi ce sunt eu. Ba, da, știu. ce? Ce? Ba nu, un adevărat. Ba da, nu mint niciodată, eu spun adevărul. Eu nu mint niciodată decât o cresc adevărul. Mă, Deci da, Mă, nu vorbește urât. poate mi-au dat cu copyright în cauza că faci tu de asta. Cine eu? Nu, poate mi-au eu copyright în cauza că cum mă nu vorbește căcat. Ba, nu, și Rafael și ăștia zice așa. Am glumit. Rafael, dacă te uiți la YouTube ăsta, te pupă Gicu, mă. Măcar să te uiți, tu poți să te uiți la videoclipul ăsta, că te pupă Gicu. Trebuia să stau direct la intrare. de Brigis eram și eu? Sau era doar ăsta? La toți trei eram. Serios? Bă, unde? Că nu era niciunul la Dubrigis. Am fost decât eu singur. Am filmat. Bă, Rafael, dacă te uiți la asta, te pupă Gicu, taică. La intrare aici. Oh, bun. Oh, uite. Aline, tu unde ești? Bă, eu sunt în camera aia unde erai, unde vrei să te pui tu și era flăcări în camera aia. Fie aici mâncați așa. Ai interes unde sunt? Nu pot să intru? Ai văzut că tu, bă, ai văzut că vrei să te pui într-o cameră cu un foc în șemineu. Nu aici. Nu, bă? Da, e un foc în șemineu. Și acolo sunt eu, la alea 4 Ați pierdut? Ați pierdut? Ce, bă, ce ești? Ați pierdut? Așa, atât până mine. Care a pierdut din voi? Și de mine, gata, m-a luat. Am eu, acum, adică eu mor acum. Ai bine atunci. Aline, Da. ăla-i chest. Și chesturile știu unde se află pe tata mapa și unde chesturile. Ăla e. Să vedem, poate găsești pe cineva. Se bate unul cu unul. Un flower pot. Uite, îl văd pe ăsta. Ce ești? Nu mai alerga, mă. Aline, bușel. Să știu. Aline. Ai noroc. E sănătate. Ai noroc, fi sănătate. L-am omorât pe unul. L-am omorât pe unul. L-am omorât eu. Asta nu e. Nu știu, aș vrea să mă apuc de o serie de Outlast, dar nu știu ce să zic. Nu, că te omor de frică. Da, Eu uite. eu să mă... Cred că ai greșit persoana. Dragan. Dar nu știu care Outlast să joc. Prima dată începi cu Outlast normal și pe aia te faci cu Wizard Blau, că și Rafael face. Ce face? Wizard Outlast. Când? Joacă și Rafa Outlast? Să apucă și el. E bine. Când a zis? Aline, 71 de secunde. Aline, ia, nu ești. Aline, nu e. Alinare, că bagă salam în gură, nu e ghina să ieșite, că se frate cu tăi, grasă morții lui e. Hai că-ți dau bloc. Ce? Îți dau bloc. Dacă nu stai cu minte, iei copyright cu mine. Gata, nu mai găsiți. Să 40 de mortă? secunde. Nu ești aici. Fraierele. Nu. Nu e Aline aici. Deci, de ajunge la 20 de secunde am fugit, am tulit-o de mult. Aline n-aia cu enchant. Ia uite ce bate ăla chesturile acolo. De capul lui. Gata, la 20 de secunde, hai. Lasă-mă Hai, mai chestul. Dă-l și dă-l în chest acolo. Nu vai de tine, bă. Gata, Aline s-a dus de când. Bă, ia uite ce vine el. Uite pe unul, l-am văzut. Nu sunt eu ăla. Aha, nu mor. Țineați că Care nu știu ăla. Filial, dracu să fii. A murit. Am câștigat! L-am omorât eu pe ăla, era o bucată de ud. La Era să mor, dar n-am murit. M-a omorât, era să mă moare unul. Am rămas în 4 inimi, a scăpat. Uite cum s-a Și... Bă, a fost frumos, două Și victorii. acesta a fost episodul de Hide and Seek de Hai, data mă. viitoare. Pa! Două victorii și o înfrângere. Bă, merge. Ne vedem data viitoare. Și cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Și că nu uitați să dați un like, un share, un comment, subscribe. Și până data viitoare am fost Alin, alături de Ionuț și Adi. Și vă spun pa!